Așa. No, gata. Am pornit toate. New game. Vezi bine, nu? Da. Bun. No. Hai să vedem ce-i de jocul ăsta. Ignoră, activate Windows. Așa stau, bă, pe spate. Nu mă ating de nicio cameră. Hello? Hello? I wanted to record a message for you to help you get... Totul stai că s-aude puțin cam prea tare. Stai că dau puțin mai încet jocul. Mixer. Hai pe aici. I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Tipo Freddy. Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around Până am e ok. but then there was the bite of... Da, s-au întâmplat foarte multe incidente. Dar oricum e noaptea 1, deci e normal, stai să vedem la noaptea 6. Da, noi ar trebui să ne speriem practic când ne uitam pe camere. Îi vezi pe ăștia? Da. Ăștia să vină toți pe mine. Și eu trebuie să închid ușile, dar să nu consum tot curentul. Înțelegi că dacă consum tot curentul, vine ăsta. Și eu mă uit pe camere dacă e să vină. Dacă vine, închid ușa repede. Aici e Foxy. În noaptea 3 sau 2, nu știu exact care. Fuge și dacă nu închizi ușa la timp, te mâncă. Da, interesant. Foarte, foarte tare jocul. Nu am ce să cum. Da, e foarte frumos. Nu am cuvinte. Dar porniți unul, hai că eu vreau și vin ăsta peste mine și mă mânce de coaie, cum sugă pula. Și aici sta. Ăsta și fac o muie. Zi, iară Foxy? Mă. Așa suntem noi să-mi bag pula, trupa veselă. Da. Dar este Chandra. Aici mai retras supărat. Opa! Opa! Uite-l, futu-i morții, dar după mine vii. Mânca-me caiele! Bag pula mătă de vii la mine. Cine vine la mine, mă, stai curvă. Așa o iau. Nică să mișcă, să mișcă. Doamne, fuge-l. Margă dracului. Au, don't run, don't yell, don't scream, don't poop on... Ce pula mea? Stay close to mom. Au, mă. Don't touch Freddy. Don't beat. Cine pula mea ar mușca în ăsta? Am să fim serioși. Ia, nică să cam apropie.
Apropie-se dracu de tine! Mergi în pula mea! Eu, Rim. Beculețe. Bă, încă 3 ore. Dacă mi se duce curentul am belit pula, pe scurt. Ar fi ceva să mord în prima noapte, că-s handicapat să-mi va pula. Bă, încă ăsta nu o pornit. Bine, foarte bine. Și nu pornească, margă dracului. Dar tu n-auzi, nu? Nu. Opa, opa! Nică se uită la mine, mâncam-ne coaiele! Am practic, următorul ești tu, nu? Să vină, gen. Da. Dacă dispare de aici am înțeles. Ăsta a pornit? Da, și ăsta a pornit. Unde e pula mea? S-a dus, s-a dus. Aha. Ba nu. Futu-i morții, mă, du-te dracului. Ce pula mea, mă apare Freddy pe ecran, du-te dracului. Unde pula mea este galben? A dispărut? Nu. Ce pula mea vrei de la viața mea? Să-mi sugeți pula! Coai, unde pula mea să știa, mă? Doamne, fugi. O să pun un story după cum ne jucăm noi FNAF. Da, da. Ce pula mea, ascult, au muzică, ce dracu? Mă atacă ăștia, mă. Negri, Putin! China, fuck you. Bă, mi o leacă așa. Că ăsta galben nu știu unde e. Și mi-e frică. Dar ce se poate întâmpla așa rău, mă? No, nimic. Uite-l aici, bun. Cred că acolo, nu B, cred că e galbenul. Da, aici sunt amândoi. Nu se poate... Bă, eu nu mă sper de pixel pe ecran, bă, să fii serios. O oră. Încă o oră și gata. Uite-l aici, du-te în pula mea. Tu ai și stai. Dacă dispare ăsta mi-e frică, să eu zic sincer. El e cel mai nașpa? Păi dacă se ia curentul, el vine peste tine. Hai. O, bă, recunosc puțin m-am speriat. Ok. Ar fi ceva să ce sper... Ia, hai. Of, tu morții măsii. Game over. Da, mai încerc o dată. Acum, dracu. N-a fost atent și o mie peste mine. Ni. Help wanted. Nu. Kaufland. Kaufland trebuie să scriești. Kaufland. Flan pizza. Nu, sosta, bă, sosta ca pizza. Da, bă. Sosta are ceva de ascuns, mă. Bă, ce are foame. Bun. Ne prefacem că n-am murit. Da, până atunci eu caut cât e God of War-ul. Da, foarte bine. Bă, Eneba e 110 lei. Uite-te pe ce de ea. 128 de lei. Cam scump, cam scump. Ce face rău acum? Mă joc FNAF. Deci vrei să te sperii? Bă, lasă-mă, că am pierdut odată. Eu mă și filmez aici un videoclip foarte interesant pe care o să-l publicez pe YouTube. Ah, ok, o să-l publicați pe YouTube. Da, acum
O să apar și tu pe YouTube, wow. Vrei să fiu un youtuber atât de mare și de bun ca și mine și de calitativ. Nu o să vă știți niciodată. Bine, Ești ule. ok, taci. Da, plan pe putere. Na, și încep. Black Nigga că e pe YouTube. Explică-ne ce constă jocul ăsta. Vin ăștia pe sătine. Mai mulțele alea. Da. Bine. Atâta. Da, tot rău și supraviețuie 7, până la ora 6. Mă auziți bine? Da, Nu sugeți? du-te Ok. dracu. Am făcut asta pentru YouTube. Ce prost ești, uite-te dracu. Aici, sosta în pula mea, mă sunt ca în sosta. Ăsta, sincer. Ni. Sosta, ai ceva de spus? Dar sosta are un secret foarte ascuns și nu vrea să-l publice, mă. Nu, ăsta e. Ăsta e secretul. Ziua este un restaurant și seara apar ăștia. Da, pula mea. Aia și ucrainenii e supărați că nu le dă pizza gratis. Ăsta e secretul. Ăsta, că cobor eu din ăsta noastră. Da, uite, așa deseneau și ei pe pereți. Serios? Dar pula mea și eu nu mă duc la sosta. A, tu unde mergi? Nu mă duc cu niciunde în pula mea. A, tu ești un Uber, stai numai acasă. Bă, era ca lumea când îți aducea pizza acasă, dar de când nu mai lucrează ala acolo, nu mai, gata. Și îmi sugă pula, că mi-am comandat odată 2 pizze și au fost atât de bune. Ce bine am mâncat pe el. Eu cred, ha? Păi și clipul mai interesant. Da. Când mă plăcea și dau o petard în casă. Da și mă dracule că n-ai curaj. Da, zic când mă plăcea și venim. Ce? Tot doar un preț. 2 Când lei. ies bani din YouTube. De 20 de cenți. Bă, 20 de 5 îți bani. Nici dacă îți treabă 1000 de abonați. Eu am 4, Da, da. Pentru care 3 conturi ale tale. sincer. Eu sunt primul 2 subscriberi, băi, eu sunt adevărat OG. Cum Da. ești pe YouTube, Raul? Să-ți dau și eu subscribe. Raul distrugătorul. Raul distrugător. Și pui acolo nu la videoclipuri, pui la canale, știi? Să cauți canale. Într-o zi vei apărea pe recomandare. Dar da, într-o zi. Raul distrugătorul. Într-o zi vei apărea. Într-o zi o să am... Bă, într-o zi o să fiu ca PewDiePie, mă. Eu nu mă zic. Într-o zi. Nu, acum. Nu-ți găsesc contul. Stai că-ți dau un link. Băi, dar focusează-te pe gameplay, băi. Dar eu fac gameplay, bă, nu stau pe Nu telefon. dau nimeni, băi, pe gameplay acolo, băi, fie entertaining pentru lume. Nu ești entertaining deloc. Bă, eu lucrez în greu pentru videoclipul ăsta, mă. Da, mă gândesc în pula mea, nici nu editezi, nu faci nimic, dar numai publici. Bă, cum, așa e videoclipul, așa e pus. No, bine, tu ești cel mai pe față videoclipar. Bă, eu n-am nimic de ascuns, bă, față de oamenii mei, mă. Da, da, exact, n-ai de ascuns față de comunitate. Cu cel mai sincer youtuber, Raul Banfi. O, scuze, ți-am dat numele pe internet. Ia, acum va trebui să ștergi filmarea. Da, dracu, și mă afle oamenii. Și știe cine ești eu. Da, dar cine de la cui fi tu? Un YouTuber. Și atât. Îți o scrie pe mormânt, a fost un YouTuber, punct. A fost, bun. A fost. La montarea mea vreau și când e Florin Salam, melodia, mulți ar vrea și mi-a locul. Așa.
Nu, nimeni nu o să râde? Ok. Îți garantez că un indian de pe YouTube o să se râdă la gură. Voi sunteți mult prea slabi. Doar să mă râdeți. Iartă-mă. Nu-mi păcate, nu pot face asta. Oh. Nu iartă, băgă-mă și pe ăla. Nu vă pot ierta, nu mă lasă inima. V-am iertat de atâtea ori. V-ați jurat de atâtea ori că nu se va mai repeta. Hai, băgă-mă și. Da. Vine era ăla ăsta și ce munce de coaie. Ba și munce pula, nu pe mine! Zi mă! Băi, fii family friendly, bă. Da, nu se uită, nu se uită copii la mine, mă. Bă, futu-ți gura, mă, fii family friendly, scuze. Să mă sugă bip! Da? Fii family friendly, băi, nebun, de ce nu juri așa pe YouTube? Băgați-l așa pula în vit. Nu-i pe ăla, mă. Mâncam iar coaiele! Băi, te rog frumos, fii mai civilizat. Să mănânce organul genital, no. Mă ascult De la tine acasă. Exact, ce pula mea, ești la tine acasă? Da. Ah, ok. Da, fă ce vrei atunci. Da, bine, fă ce vrei atunci. Vrei încă n-ai casă. Că tu ești youtuber, așa-i? Da. Eu sunt ca și aia de fac stream-ul ăsta, viața unui streamer. Se culcă, merge la calculator și înapoi. Da, sincer. Câți abonați ai zis că ai? 4. Nu, bă, trebuia să zici 1 milion, ceva. Nu pot. Da, ce Mă drag. duc la 2. Și câți abonați ai zis că ai? 1 milion. În cap? 1 milion, dar încă nu mi-a venit butonul, dar trebuie să-mi vină. Ah, zilele astea am înțeles. Da. Ce e ăla, Paul? Curentul. Mă, vezi că nu mai e curent, plătește dracului factură. Bă, omule, plătește-ți factura, că rămâi fără. Da, încă o leacă, stai că și dispară pula ăsta. Băga-mi-a și pula mă ăsta. Bă, de ce? Ce mă, asta-i spune, bă. Și în primul rând, de ce vorbești așa, Ul? Exact. Trebuie să îți formezi o comunitate family friendly, cum e Max Infinite acum, băgai și pula mea. Da, îi face de-alea cu gubi, omul de la geam în pula mea. Mai facem și noi de alea, știi, ne jucăm cum se ce jocul ăla. Da, eu jucăm jocuri de copii și suntem uimiți. Ne jucăm Garry's Mod și facem... Da, ne urmărește Nicolae Guță. Uai, ne urmărește Nicolae Guță în Garry's Mod. Uai, de capul meu. Iar au la supraviețuit. Wow! Atât oameni buni, pa, hai pa!